Bun, de salutat toată lumea și bine am regăsit la un videoclip de Minecraft, lumea noastră. Înainte de a începe acest episod, v-aș ruga să apăsați butonul de like, să strângi cât mai multe pentru acest episod, ca să vadă dacă putem să continuăm această serie foarte frumoasă de lumea noastră, de Minecraft. Și, bun, haideți să începem. Mi-am făcut o cască de leather. Ok, mi-am pus toate alea aici și pe partea aia. Bun, și mă gândesc aici să fac așa un loc foarte frumos unde o să pun aceste ăștia. Deci mă gândesc să pun, uitați, așa și să umplu tot asta. Ok, nu am, trebuie să merg aici la crafting table să mai fac. Ok, făcurăm destule, ne va ajunge. Bun, deci m-am gândit să fac lucrul ăsta. Și după aia aici, opa, ne vine aici, te rog spiricos, baby, are gâtul. Mamă, dacă mă ține asta. Așa și aceea. Aici să punem lemn. Ok, ni s-a rupt tot în sfârșit și ăsta. Ok, haideți să luăm acele lemne, să le punem. Aici m-am gândit să fac așa un loc frumos unde să mă culc, să fac toate tâmpelele. Aici chiar aș putea să-mi pun și chesturile. Bun. Acum, tot ce trebuie să fac, doamne să nu cad, ce bine că nu cad. Ok. Trebuie să punem așa. Așa. Și rândul ăsta. Opa. Da, nu am târnăcop. Hai să ne ducem să mai ne facem un târnăcop, să mai facem câteva vețe și să mai facem un târnăcop de piatră. Așa, uitați-l aici, foarte bine. Ok. Așa, și acum, ok, să facem de ăștia. Gata. Și să punem pe ăștia. Mă gândesc să fie așa, ca să nu cad. Că nu cred că pot să sar peste ele. Nu? Nu cred. Așa, și punem și pe aici, uitați, așa. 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 Bun. Și aici să-mi fac un frumos unde mă culc. De fapt, aici îmi pun chestul. Că locul de culcat de acolo. Ok, să luăm chestul ăsta. Și să pun chestul aceea. Bun, deci am pus și lucrul ăsta. Bun, stați să iau și ăsta de aici. Bun, haideți să ne mai ducem și să mai minăm puțin. Avem toate. Mai avem o torsă. Unde să minăm noi? Hai să minăm și aici sus. Că minăm cam destul acolo. Ok, minăm decât pentru o torță. Să sperăm că găsim repede iron. Că dacă nu, o să minez off camera. Avem sonor. Așa. Nu se aude când iau cobblestone, cred că. Ok. Da, pământ. Tocmai asta ne trebuia nouă, pământ. Ok, și pe aici. Bă, dar chiar nu simt deloc iron.
Așa. Wow, de unde am ieșit? Ahahaha. Aici. Aici vreau să fac așa un loc frumos pe unde să intru și să ies pe aici așa. Bun. Dacă nu găsesc. Ok, haideți că se face și noi. Și noi trebuie să ne culcăm. Ok. O torță trebuie să pun și aici. Wow. Ok. Așa și... Acum, what? Nu e seara? Așa, acum e seara. Bine, m-a pus soarelui, de aceea mi-am pus pe aici. Acum, eu ce am avut chef să fac? Opa, așa să ne urcăm noi așa frumos și să punem locuri. Până jos, până jos, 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 jos. Oh, wow, nu. De ce? Hai de capul meu, nici nu se ia. Oh, Doamne, cât trebuie să stau să-l ia pe ăsta. Ok. De ce? Ok. Acum trebuie să stăm și aici jos, să punem așa și așa. Și trebuie să punem unul așa, așa ca să pot să mă urc. Și aici o să punem un ceșu, o să punem numai și numai bărci. Ok, după aia îmi fac un crafting table și fac scori. Ok. Așa. Ok, e destul. Așa, se iau și asta. Acum, un crafting table. Haideți că avem și lemne la noi, avem destule. Mai facem câteva de ăștia. Mai și câteva de ăștia și totul facem bine. Așa. Bun, am făcut 21 de scări. Hai să le punem acum. Da. Așa. Bun. Așa. Aici o să las crafting-ul. Unde e? Mai trebuie una? Ca să... Bă, da. Cât mai trebuie pentru un chest? La unde e chest? Ah, uite-l. Pot să mai fac un pat, dar n-am, de ce? De ce trebuia să te pui tu chiar aceea? Nu înțeleg. Că noroc avem un toporul. Ok. Și noi te punem aceea. Ok, ne urcăm uite așa. Bun. Bă, da, eu zic că ești șmecher. Ce bune. Bun. Și haideți să ne ducem până aceea. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, un subscribe și un share ca să vadă și prietenii voștri acest videoclip și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!